Avocata? E avocată ori nu e avocată? Renata Brașoveanu. A, uite, Rișalovca. Până în ziua de azi avocată de stat. Rișalovca, asta îmi spune, să mă duc la penitenciar, că trebuie să mă duc. Ea era gravidă și eu o întrebam. Copilul meu vine de la școală și n-are mama acasă. Tu înțelegi că trebuie să te duci? Doamna Maria, nu v-am spus așa ceva. Tu ai video de 3 ori. Este video de 3 ori. Este video în internet. Unde? Nu ne-ai spus. Nu ne-ai spus așa ceva. De ce mă trimite la penitenciar? Tu ai citit documentele. Nu v-am trimis. Tu ai citit actele ca să mă trimiți pe mine la penitenciar. Tu înțelegi că trebuie să te duci? Dar ce ne-ai să mă scoți de acolo? Lipădătură. Nu, eu trebuie să vă scot, doamna Maria. Tu ai fost avocată care ai semnat pe ziua, de ce până seara a fost Marinescu? Pentru că eu eram însărcinată. Că erai însărcinată, dar ai venit însărcinată? M-am simțit rău. Te-ai simțit rău? Nu strigați. Lipădătură. Lipădătură ordinară. Ia că cum își fac de mașini și de casă și de apartamente. Lipădătură ordinară. Asta o luat și m-a dus la... Îmi spunea că eu trebuie să mă duc la penitenciar. Eu trebuie să mă duc, dar tu ai să răspunzi la CEDO. Tu ai să răspunzi la CEDO. Tu ai să răspunzi la CEDO. Lipădătură. Renata Brașoveanu. E că așa îi întâlnesc aici oameni buni. Pe teți întâlnesc. Oh! Și-i cu tine? Ai mașină? Lipădătură ordinară. Ia-te cum trăiesc avocații și procurorii și judecătorii. Lipădătură. E că eu stau și aștept. Eu la ora 12 am altă ședință. Eu aștept oameni buni. Aștept Jizvaram, правильно, că se zboră. Aici stalhari criminali. Eu la ora 12 aștept, am ședință la Rășcani. Eu aștept să fac cunoștință cu dosarul meu care l-am avut ieri și cu dosarul lui Ficioru, pentru că eu am procură și vreau să aud căștile și au făcut lipădăturile astea. Voi nu aveți idei ce să faci în sistem. Voi nu... La Moldova, Zarabotcă, diaspora, e gravă situația în Moldova. Eu vă arăt că e să faci din ce în ce mai grav, mai grav și mai grav. Tăți în șubi, tăți cu mașini, tăți la Moldova, aici e altă țară, oameni buni, procurori, judecători. Ia uitați-vă, șubiți, șubi. Lumea asta duc o viață aici, v-au luat tăt, casă, masă. V-au fabricat dosare, aici sunt 3.000 de criminali de avocați. 3.000 de criminali de avocați, aici le trebuie dosare pe rol, nu șagă. 3.000 de avocați. Eu azi dimineața am citit un dosar la un om din Uzbekistan, căsătorit aici la noi la Moldova, Corcea, Nicolae Corcea, de la Chișinău, judecătoria Chișinău. I-a pus 2 procese contravenționale într-același dosar. 2 procese contravenționale au mers tot număr, oameni buni, fără original, plus 3 judecători de la Curtea de Apel, Bulhac, Morozan și Șatrilea Lâsăi, o mers, știți, o subție un an de zile, nu s-a uitat la nică. Băi, ceala nu a făcut nimic. Un nebun de-a nostru moldovan s-a dus într-un stâlp și el s-a dus să-l ajute. Și i-a pus mașina lui, copălit-o pe șeie. Doamne ferește ce se întâmplă în Republica Moldova. Și băiatul îmi spune că el vrea să ajungă la Dumnezeu, că Dumnezeu este. Lasă, măi, pe Dumnezeu, că ăștia sunt Dumnezeu pe fața pământului. Ia că lipădăturile astea sunt Dumnezeu pe fața pământului. Eu și aștept de 1 oră jumate și aștept dosarul. Eu întârzi la Rășcanovca, mai am alt dosar. Nu pot face cunoștință cu dosarul, oameni buni. Pus cerere, șed ca proastă și ascultă aici și îmi spune, amuș, la ora 12 am alt dosar. Dar eu n-am să-i lăs, oameni buni. Nu am să-i lăs, Doamne ferește, n-am să-i lăs. Eu la 12 întârzi la dosarul și alt. Vă închipuiți? Dați-mi voie să vedem când e de... Deschideți că să văd că dosarul, trebuie să citeți dosarul. Deschideți-i. Nu impuneți obstacole, nu se întâmplă la voi obstacole să impuneți. Eu trebuie să văd dosarul, să-l citesc și să plec la 12 am la Rășcanovca, de urgență. Au cum să rezolvă aici, unul peste altul. Unul peste altul rezolvă. Eu când citesc dosarele? Eu am la 12 la Rășcanovca, când citesc eu dosarele? Конечно, cum? De ușă 2 ani jumate, de ușă 2 ori jumate aici sub ușă. Și să am primit răspuns, mi-a spus că am dat dosarele. E că este în dosarul lui Valentin Ișanu, care a pierdut amul dosarul la CEDO, aici e Sergiu Ciobanu. În dosarul lui Valentin Ișanu, e Sergiu Ciobanu.
Eu vreau să fac cunoștință cu dosarele. Aici mare vorbă, da, poliția la scheme. Uite, el s-a apărut cu poliția. Cu legea să apără. Dar ce cum a intrat la voi și s-a rezolvat întrebarea și a ieșit și s-a dus? Ați văzut cum intră și rezolvă ei întrebarea? Reșalov, că e mantii în robă, Reșalov și. Reșalov și mantii în robă, nu da cotită. Nu da cotită. Nu da cotită. Uite ce face. Vedeți ce fac? Aici o pierdută mea la Valentin Ișanu, Ciobanul Serghei. Este în lista la Valentin Ișanu care s-a pierdut dosarul la CEDU. Luat și distribuit și eu am să vă arăt și se întâmplă în Republica Moldova și cu justiția asta de rahat. Da. Eu nu pot face cunoștință cu dosarele. Ei fac ce vor, procurorul, judecătorul. Eu am alt dosar. Eu întârzi la dosarul și alt. La altă lipădătură de judecători. Jos mafia de la Ciocana! Jos bandiților! Se încălzește, oameni buni, să încep protestele. Și să încep protestele mari. Lumea nu vrea să tacă. Și să vedeți noi ce proteste vă pregătim. O leacă să încălzească. Și să vedeți ce proteste vă pregătim noi pentru Pașa Nicolae, care până în ziua de azi nu-ți face nimic. Eu luat licența și atât. Trebuie să dai averile oamenilor, lepădăturilor. Nu așa că eu luat licența. Dar aici Sergiu Ciobanu, aici o pierdut acum dosarul la Valentin Ișanu. Este în lista lui. Am plătit 10.000 de euro pentru casă sechestrată și nimeni nu mă ajută cu 4 copii. Interveniți, vă scriu numărul, dați să luptăm și arătați, nu vă temeți că tăți suntem eu, nu vă temeți, ăștia 3.000 de criminali, de avocați, 3.100 și ceva deja au licență de avocat. Le dă acolo pe bandă rulantă în fiecare lună să dă câte 10-15 avocați. 10-15 avocați pe bandă rulantă, oameni buni. Jos criminalilor! De mult nu le-a făcut. Auie! OPG-uri! Auieuri! Aici e grav. S-o tăcut o leacă și ei fac și vor. Bandiților și corupților! Se încălzește și se pornește lumea. Aveam dosarul cu Pașa Nicolae, avem dosarul, trebuie să dai casele, mașinile oamenilor, lepădăturilor, nu luate licențele, dar luate casele și mașinile tot înapoi. Pe 13, la curte de apel veniți la ora 2 toți. Așa e interesant. Și fac ei acolo cu șor, și fac ei cu dosarele. Vedeți cu domnica Manoli, 800.000 de lei lui domnica Manoli. Poftim! Luați și distribuiți Ciocana. 13 raion să începe de la judecătorie, oameni buni. Tot ce fac polițiștii, aici te acoperă. Tot ce fac polițiștii. Nicolae Corcea de la Ciocana. Dosarul și ala care l-am citit astăzi, Doamne ferește, oameni buni. 2 procese contravenționale cu același număr de dosar. Fiecare proces contravențional are număr și serie. Nicolae Corcea de la Ciocana tot este vizat în dosarul lui Valentin Ișanu. Să luptăm, oameni buni, că e jale mare. Ajungem la CEDO, pe loc de-am lor le să dau bani. Lui domnica Manoli pe loc 800.000 de euro. Dar Curtea Constituțională nu mai are un judecător. Ei fac și decid 5 judecători, o încălcare de lege. Suntem 2.400.000 de proști și îi fac și vor de noi. Noi toți am luptat și am pus pas la putere și am gândit că ar să revină la putere și să fie tot bine. Nu, e jale mare. Jos criminalilor! Treceți pe la psihiatrie toți de la oaltă. Au pus lista judecătorilor. Îți vreo 50 pe la psihiatrie treceți. Toți trebuie să treacă pe la psihiatrie, că își bat joc de noi în țara noastră. Ei își bat joc, dar noi încă și leafă le dăm ca să-și bată joc de noi. Toți la psihiatrie, începând de la poliție, teța să vă pun cerere. Ia că eu mă duc la Rășcanovca, că eu întârzi. Luat și distribuit și eu am să vă arăt tăți. Și distribuiți-l pe Igor Popa. Criminalitatea din Republica Moldova, procurori, judecători, ei tot și rezolvă. Ați văzut așa la închisoare? El și rezolva întrebarea. Tăți năhădu, procurori, avocați, judecători. Tăți s-o cuibărit într-un cabinet și fac și vor. Distribuiți-i.